Uite-mi! Da, da! Da, mă, mică, normal că mi-am băgat salopeta în pantaloni. Normal, normal, da! Mhm! Mi-am tăiat și unghiile. Singurel, da, e, cu băieții? Doamne, mă, mică, suntem ca frații. Zici că toți au ieșit din tine, incredibil. Dai că te las, că e plin aici, te las. E plin de clienți. Da, te pup, te pup, pa, pa! Laure, de când am mai intrat o mașină aici? Din mai. Ce lună e acum? Octombrie. Bă, da, nimeni, mă, nimeni. Să nu intre nimeni. Zici că e garajul la menopauză, nu? Taci, drag. Sucurel, ia vezi, mă, că vine Cic. Bună ziua, nu vă supărați, sunteți liber? Nu liber, la muncă. A, e bine. Cred că am o problemă la filtrul de benzină. Mă puteți ajuta? Benzine, benzine, benzinerie! Ioi, benzinerie, pe uitați-vă! Faceți la înainte, la Valea, faceți la Valea, după aia dreptul și găsiți benzinerie acolo. Ce ai zis lui ăla, mă? Păi, ai întrebat dacă e liber și am zis că nu liber, că la muncă. Nu mai șterge-mi! După aia a zis ceva că filtrul de benzinărie și am zis, vezi că benzinărie, față Valea, dreptul și bage acolo. Bă, de-aia n-aveam mă noi clienți? Uite că mai se vine unul, hai să... Hai băieți, hai că avem client, hai, dați asta la o parte, hai! Repede! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Așa! Îmi place să fumeze, a? Vreți, vreți! Cam scoate fum, asta e. A, da, nu, a avut o problemă, dar e ok acum. E mai bine. În fine, dar nu... Da, nici duș nu prea îi place să parcă. Zi boșeane. Păi cu aerul condiționat, nu bagă, nu știu, la motor, scoate și un zgomot ciudat. Deci, având în vedere că eu sunt singurul de aici care lucra la BMW și asta e Mercedes. Mercedes. Plăcuțele. Ce? Ce plăcuțe, mă, plăcuțele la roate! Ceacaneule, asta cureaua de la compresoarea de aer toate zilele. Da, bă, plăcuțele și cureaua nu merg în tandem? Domnule, cât durează? Două, trei zile. Bă, 20 de minute la BMW unde mă pricep, aici ăsta e Mercedes. Astea le fac altfel. Făcute blindate. Ce? Asta e blindată? A. Dați trazurată în ea? Nu. Și ați văzut? Vreți să trag eu? Nu. Băi, lasă, bă, nu mai spăla, bă, mașinile. Păi nu, bă, nu mai ești la spălătorie, ești la service. Ia asta. Ia pe domnul și du-te cu la doamna Stella să-i dea comandă de piese. Hai. Haideți cu mine. Nu pot. Hai. Da. Hai, încoace. Hai. Un pic murdar. Hai că mă curăț. Tandistela? Domnișoara. Domnișoara Tandistela? Ce, mă? Am venit aici cu cu domnișorul client. Ce domniș... Oh, domnișorul client? Sărăna. Domnișorul nostru, stăpânul nostru. Sucurele Valea. Păi nu, stați un pic, că trebuie să-i... Ieși, mă, de aici. Și ce ați dori să schimbați? Eu n-am schimbat nimic la dumneavoastră. Am probleme la aerul condiționat și... La mașină. Da. Păi ce dracu treaba plăcuțele cu aerul condiționat? Știu și eu am... Da. Loții! Ia ridic-o pe asta pe elevator. E, nu poate. Nu poate. Cum nu poate? De ce? Nu știm să folosești aia la vaporul. Bă, da, chiar așa trebuie să vă învăț tot, mă. Curele! Eu! Ia ridică mașina asta! Eu! Hai să vedem ce are pe dedesubt. Nu așa, mă! Cudricu! Cricu, bă! Da, eu chiar sunt însurat, deci nu e... N-am nici dumneavoastră sau... Lasă da. Că și mașina are filtru de particule și tot intră particule. Păi atunci o să ne vedem mâine! Lasă că vezi tu mâine! Aoleu, dar nu mai pot să ridic.
greu e compresorul ăsta, mă! Ce, mă? Compresorul, nu mai pot! Cum adică ai scos, mă, tu compresorul? Că eu am scos compresorul. Uite aici! O avea două compresoare, a? No, am scos plepuțele, aproape nu. Ce fac? Punem la loc? Ce dracu faci, măi, cu motoara, pulică? Bă, voi ați nebunit, a scos și motorul și cutia! Păi dacă vă puneați să le scoate și nu reușeați! Mă scuzați, mi-am uitat ceva în mașină. O voi ați nebunit, a scos și motorul și chestia aia de acolo? Păi da, mă, cureaua și plăcuțele, ce astea nu merg în tandem? Păi cu aerul condiționat. Uf, ce? Aerul condiționat? Păi ce vrea cu treaba o plăcuțele cu aerul condiționat? Știu, și eu am... Da. Ești căsător. Lasă că și mașina are filtrul de particule și tot intră particule. Da. Lasă că și mașina de particule are particule. Dar a fost bună mișcarea până aici. Foarte bună.